Toma Event Studio. Hai să facem, fraților, talentul lui Ginerică, cele mai șucar Ginerică pe 2023 și cele mai frumoase vorbe și adevărate, iauși. Of, of, of. Băi, Doamne, am talent și îmi stă bine. Băi, Doamne, am talent și îmi stă bine în costumul meu de mire. Băi, Doamne, afară e zi cu soare. Băi, Doamne, afară e zi cu soare, să-mi trăiască nașul mare. Au, ce filmează camera. Băi, Doamne, ce filmează camera, fericită-i mama mea. Ia ce spune! Mai, Doamne! Băi, Doamne, nu vă mint, eu vă spun drept, n-aș pune floare în piept. Ia să fie atențiune de la Traian, pentru cel mai fericit Ginerică, pentru mireasa lui, pentru nașul mare și nașa lui, doamna lui și toată familia asta frumoasă de la Traian, al nostru Surumâna. Ia ce spune. Măi, Doamne, nu vă mint, eu vă spun drept, de la Nășicu Mare euro, pentru Ginerică, mexicanu al nostru, Manu mexicanu, de la nașul, cu noroc. Și am primit și noi și europeni și lei. Iau ce spune. Păi, Doamne, nu vă mint, eu vă spun drept, n-aș pune floare în piept. De ce? Atențiune de la Ginerică, de la mexicanu Manu, pentru nașul și nașa, pentru Miresica și pentru toți frații lui nașu, până la 4 milioane să rămână de suflet. Ia-uzi, de la mexicanul nostru, de la Ginerică, ia-uzi. Păi, Doamne, nașul are mână bună, cu mare foc mă cunună. Mulțumim frumos de la nașa, mulțumim de suflet, să rămână fără număr. Ia-uzi. Păi, Doamne, fericită-i mama mea. Mai, Doamne, fericită-i mama mea. Că bine îmi stă haina. Și că două vorbe, pe care și colega noastră, da? Ia-uși. Băi, Doamne, să meargă bine tot anul, Ginerică-i mexicanu. Mulțumim frumos de la Alin, casă de piatră pentru mireasa Ginerică, mireasa Ginerică, pentru mireasa Ginerică, pentru mireasa Ginerică, nașul și nașa și toată lumea prezentă. Să rămână de suflet la 2 milioane. Ia-uși. Băi, Doamne, să-ți meargă bine tot anul, Ginerică-i mexicanu.
Ce mână bună are nasul, băi, Doamne, și așteptă ani de zile. Băi, Doamne, și așteptă ani de zile să-mi fac o nuntă ca în filme. Cu costumul meu de mire am talent și îmi stă bine. Ia-o-ți, cine e în spatele meu? Nașa și cu nașul meu, mă. Din nou ca maestre, Vioara Albastră. Și ia să fie atențiune de la nașul mare pentru Vioara Albastră, Teblețea lui Mexicanu Generica. Hai, Robert! Mexicanu Generică pentru Teblețea lui Vioara Albastră, Robert al nostru. Toma Event Studio.